Bună ziua tuturor și bine v-am găsit la un nou tutorial, la un nou video pe acest canal. Astăzi o să vă arăt cum puteți să aveți un GTA 4 modat. Mai exact, în ce costă acest mod sau moduri, că sunt mai multe. Păi, 1. Puteți să aveți controlul lumii, adică aveți un meniu unde vă puteți da o grămadă de chestii, puteți spawna mașini, tot felul, deci ai efectiv tot, acces la tot. Iar după aia avem un mod pentru mașini din realitate. Foarte bine făcut, zic eu. Bun. Hai să începem. Prima dată trebuie să avem GTA 4 instalat, bineînțeles. Mergem în directorul de la el și vedem că l-avem instalat. Bine, eu am mai multe foldere pentru că eu deja am instalat modurile și tot felul. Bun, dar voi o să aveți GTA 4 și niște foldere de aici și niște fișiere. Bun. Ce ne interesează pe noi? Ne interesează common, gen să aveți folderul ăsta, PC și cam atâta. Deci doar PC și common. Bun. După aia putem închide această chestie. Prima dată trebuie să schimbăm versiunea de la GTA 4 pentru a pune aceste moduri, bineînțeles. Mergem și căutăm acest link care o să-l aveți în descriere pe Google. Deci îl căutăm. Da, deci ne bagă pe acest site unde dăm aici și vedem Downgrader 1.4 de 1.7 GB. Dăm pe el și după aia dăm aici în dreapta pe Download. Bun, după ce ne se instalează, dau cancel pentru că eu l-am instalat deja. După ce ni se instalează, putem instala modul de mașini. Modul ăsta de mașini are 100 și ceva de mașini noi, adică toate mașinile de pe stradă sunt înlocuite. Pe lângă mașinile de pe stradă mai ai mașini... toate mașinile din GTA 4 sunt înlocuite cu câteva mașini din realitate. Sunt foarte multe mașini, BMW, foarte multe BMW-uri americane, Range Rover, din câte am văzut japoneze, multe, deci foarte mișto. Și sunt mașini clasice, nu sunt doar supercaruri. Ai și Lamborghini și Ferrari pe acolo. Bun, descărcăm și asta. Bine, eu dau chestia din nou, repet. Are 300 de mega, deci este destul de puțin. Bun. Putem închide Google-ul. Linkul pentru modurile de mașină să-l aveți tot în descriere. Iar acum trebuie să deschidem aceste două chestii, un pic downgrader aici și îl deschidem cu open with. Unde e, mă? Mirror. Bun. Deci, avem în felul următor. Avem downgrader-ul și modul pentru mașini. Modul pentru mașini îl putem lăsa deoparte. Dar, pe noi ne interesează downgrader-ul prima dată. Pentru a băga modul de mașini trebuie downgrader-ul. Bun. Downgrader-ul este modul care bagă o versiune mai veche în GTA 4. Mai exact 1070. Aia e versiunea care ne interesează pe noi. Bun, prima dată hai să dăm extra la toate filele astea. Pentru că dacă sunt în arhivă nu putem să ăsta. Deci le dăm extract oriunde doriți voi. Eu de exemplu le-am dat direct în H. Deci nu am băgat în folder, direct aici am dat. Îl vedeți aici și downgrader. Bun, după ce ați dat extract, dăm pe downgrader cu run as administrator. Foarte importantă chestia asta, pentru că s-ar putea să nu vă meargă. Bun, ne bagă pe această pagină. Dăm next. Path to GTA 4, adică GTA 4. Bun, trebuie să punem directoriul de la GTA 4. Mergem aici, punem GTA 4 și punem pe GTA 4.exe. Dacă aveți Play GTA 4 nu puneți pe asta sau dacă aveți GTA 4 browser sau encoder nu puneți pe ăla. Puneți pe GTA 4 normal. Uitați, GTA 4.exe. Bun, dăm next. Aici e partea unde selectezi versiunea jocului. Important este să selectăm 1070. Dacă voi doriți altă versiune, repet, puteți să vă puneți, dar asta este un pic buggy, s-ar putea să nu vă meargă la toți. Și asta nu știu, nu am încercat-o încă, este o versiune mai nouă, e tot e veche, dar e mai nouă decât versiunea asta. Deci s-ar putea să nu fie buggy. Bun, noi selectăm versiunea asta, 1070, dăm next. Bun.
Aici depinde de la fiecare PC. Deci, sau laptop, sau mă rog, ce aveți voi, platforma. Bun. La mine dacă pun pe radio downgrader, buys need, adică să avem radio modificat, mie nu o să meargă. Așa că pun pe legacy downgrader și nu bifez căsuța. Bun, dacă la voi vă merge cu asta, faceți cu asta. Dar după ce dați pe asta o să mai aveți o opțiune. Și acolo o să trebuiască să puneți old nu știu ce sau new. Acolo eu am pus old și nu mi-a mers. Bun. Eu pun pe legacy ca să știu că merge sigur. Bun, dau next. Bun, aici. Aici trebuie să selectăm ce chestii dorim să ne bagi în joc în afară de versiune. Eu zic să băgăm the menu, pentru că este meniu cu care puteți face orice. Uite, many features such as objects, vehicle, pet spawning, teleporting, first person, deci foarte multe chestii ai. Bun, și mai băgăm script hook pentru a putea rola aceste moduri, trebuie să avem și script hook neapărat. Bun, dacă mai doriți, puteți să mai băgați Simple Traffic Loader, care fixează bucurile cu doar știți că în GTA 4 sunt foarte multe taxiuri pe drum. Dacă vreți să nu mai aveți taxiuri pe drum așa de multe, băgați Simple Traffic Loader. Și Steam Achievements, care dacă vreți voi să vă apară achievements-uri pe GTA, pe Steam adică. Bun, dăm next. După aia, dacă vreți, înainte de a face toate chestiile astea, e important să aveți un backup, pentru că dacă vreți să faceți altceva cu GTA 4 mai încolo, să nu trebuiască să deinstalați GTA 4 și după aia să îl reinstalați din nou. Așa. Bun, deci, important, repet, să faceți un backup. Eu nu am făcut backup pentru că eu mi-am instalat GTA 4 special pentru modurile astea. Deci nu mi l-am instalat ca să mă joc multiplayer sau ca să mă joc story mode-ul. Așa că dăm pe downgrade. Eu nu mai dau încă o dată pentru că deja am dat. Dacă o să vă dea vreo eroare, încercați, dați înapoi, dați din nou pe downgrade, faceți aceiași pași până la Radio Legacy. Acolo puneți alte opțiuni până când vă merge. Bun, după aia s-ar putea să vă apară după ce ați terminat toate. Uite, asta e eroarea. Deci dacă vă apare eroarea asta, dați exit și mergeți înapoi și puneți acolo altă chestie de la radio. Bun. După aia, după ce ați terminat totul, o să vă apară asta. Asta o să vă apară după ce ați terminat de instalat toate chestiile alea. Bun. Aici, punem pe recommended command line, pentru că este sunt niște setări recomandate, practic. Și debifăm căsuța asta cu also included window. Deci, debifăm căsuța asta. Asta o lăsăm bifată, dar asta o debifăm. Asta este foarte important. După aia, o să vă apară o parte cu VRAM, cu video memory. Partea aia trebuie să băgăm memoria video pe care o avem. Bun. Cum găsim această memorie video? Păi simplu. Dacă nu mă înșel, acolo când îți cere să bagi memoria video, maxim e 4060 ceva. Deci e maxim 4000 și un pic. Deci asta e partea nasoală cumva, pot să zic. Bun, dacă voi aveți mai mult de 4000 nu știu cât, îți apare acolo, dacă pui mai mult de 4000 și un pic, îți apare acolo că maxim e 4000 nu știu cât, atâta poate să ducă joc. Deci dacă ai o placă video de 8 GB sau de, eu știu, 10-12 de cât naiba mai sunt plăcile video, nu te lasă să pui mai mult. Bun, eu vă sugerez, chiar dacă aveți 4 GB pe placa video, să vă meargă. Dar dacă aveți mai mult, vă sugerez să puneți 2045. Deci, dacă aveți mai mult VRAM, video memory, puneți 2045. Deci, hai că scriu uite aici, ca să înțelegeți mai bine. Deci, dacă aveți mai multă
memorie video decât 4000, nu știu cât era, 65, I don't know, 69, cred. Puneți 2045 și dacă aveți mai puțină memorie decât 4069, puneți câtă memorie aveți. Bun. Deci dacă aveți mai multă memorie, puneți 2045. Așa am făcut și așa merge. Bun. Pentru cei care nu știu unde găsim memoria video. Căutăm Display Settings. Acum, cum va apare la voi? S-ar putea să vă apară diferit pentru că aveți Windows mai vechi sau mai... Nu cred că. Dacă aveți 11 ca și mine, o să vă apară Detect Older Displays. Nu contează. Dar intrăm la System și la Display. Bun. Dăm pe Advanced Display. Și aici nu trebuie să ne apară la noi placa video, herții pe care avem pe monitor și rezoluția. Bun, după aia dăm pe Display Adapter, Properties for Display 1. Bun. Aici ne apare Dedicated Video Memory. 8192. Deci, repet, eu am mai multă memorie decât 4069. Dacă am mai multă memorie decât 4069, pun 2045. Bine, acum nu știu dacă sunt plăci video cu mai mult de 4069, dar oricum, dacă aveți 4000 și ceva memoria dedicată, puneți cât aveți. Bun. După ce am dat downgrade și v-a mers totul, dați pe play. În momentul în care dați pe play, o să vă bage în GTA 4 și voi nu o să dați din prima play și start la joc, pentru că s-ar putea să se buguiască toate chestiile. Foarte important. Este înainte să dăm play pe joc, adică să dăm start, mergem la opțiuni și la graphics. Dacă la graphics aveți, stați că vă arăt exact, pentru că n-am putut să fac chestia asta singur nici cum. Dacă aveți așa, warning, așa, și aveți aici mai puțin mega decât aici, o să vă arăt cum trebuie să faceți. Bun, eu aici deja eram în prima misiune, dar, repet, nu e neapărat să fiți în joc. Bun, intrăm înapoi în joc și ieșim, pentru că nu ne interesează ceva din joc. După aia intrăm în folderul de la directoriul de la GTA 4. După aia căutăm command line. Sau nu command line.txt, command line. Și aici o să vă apară la voi available vid memory. Adică memoria video, practic. Bun, la voi o să vă apară cât ați pus acolo la vârami. Bun, nu știu dacă cât vă apare cât ați pus voi, dar, din nou, dacă vă apare problema aia, puneți 2045. Deci dacă aveți problema aia care am avut-o și eu, puneți 2045. Deci dacă ați pus 4000 și ceva și ați avut problema aia, puneți 2045. Pentru că GTA 4 nu e neapărat să meargă la... Nu poate suporta o performanță foarte mare. La GTA 5 de exemplu, că acolo ai maxim, nu știu cât ai, 10.000 memoria video. Deci acolo ai mult mai mult. Aici ai numai 4000 maxim. Deși dacă o pui la 4000, s-ar putea să nu-ți meargă. Ceea ce, ca să fim sigur că o să ne meargă, punem 2045. Bun. După aia, asta să văd dacă te filmez de 14 minute. Bun, după aia, hai să băgăm modul de mașini. Modul de mașini este destul de simplu de băgat. Adică destul de simplu, chiar este simplu de băgat. Bun. Facem așa în două părți, ca să ne fie mai simplu. Intrăm aici în folderul respectiv. După ce am intrat în arhivă, intrăm în folderul pe care îl aveam acolo. Bun. Aici vă spun dinainte să începem chestia asta. Sunt niște chestii extra care și că vă ajută gen în
meniul ăla când vă apare să spawnați mașinile, noi, deși o să avem modul de mașini băgat, o să ne apară mașinile din joc. Nu o să ne apară mașinile care le-am băgat noi, gen Mercedes și Audi și eu știu ce. De asta, dacă vreți chestia asta, o să băgați extra. Dar noi nu o să băgăm extra și o să intrăm pe readme ng de la English, pentru că ca să înțelegem ce facem, și o să mergem jos la Installation of Basic Modification. Bun. Aici e o chestie mai dubioasă un pic. Numai un pic, dar nu pot să-l fac așa. Bun. Aici e o chestie mai dubioasă. Pentru că fiecare folder sau filă dintr-un folder respectiv trebuie băgată într-un loc anume. De exemplu, din folderul cu settings, settings files, vedeți, deci intrăm în folderul cu settings, avem aceste file. .ide, .dat. Vedeți aici, .ide, .dat. Bun. Aia trebuie băgate în Grand Theft Auto Common Data, de exemplu. Dar noi să începem în ordine, pentru că trebuie începute toate în ordine aici. Dacă nu le începem în ordine, nu o să meargă. Bun. Preată main folder în GTA 4. Deci o să tragem main folderul în GTA 4, efectiv. Bun. După ce am tras main folderul, vedem aici. Următorul e settings file, care intrăm în settings și le copiem. Bun. Trebuie în Grand Theft Auto Common Data. Common Data. Luăm astea, le tragem acolo. Bun. După aia dăm înapoi. Ieșim de aici și ultimul este models file. Models. Vedeți? File pentru că e img. Și aici e img. Asta o să-l tragem din nou în Grand Theft Auto PC Models. Da, așa. PC Models cât image. Bun. Deci asta o tragem aici. O iei, o tragi. Pam. Eu am deja. Uite. Aici. Bun. După ce am terminat toate chestiile astea, pur și simplu intrăm în GTA 4. Bun. Cum intrăm în GTA 4? Deci înainte să intrăm în GTA 4, nu dăm pe GTA 4, dăm pe Play GTA 4 și dăm click pe stânga pe ea, da, și dăm click dreapta după aia și dăm Run as Admin sau Run as Administrator. Pentru că dacă dai normal, s-ar putea să nu-ți meargă din nou. Multe chestii nu merg aici dacă nu le faci corect. Și eu am încercat toate opțiunile până când am văzut ce merge și ce nu merge. Bun, hai să ne bagi în joc. Așa. Play. Start. Bun, după ce ne-a băgat în joc, voi să fiți în prima misiune. Am oprit sunetul pentru că nu mă auzeam am mai făcut o filmare, nu mă auzeam deloc pe fundal. Voi să fiți în prima misiune. Bun, după ce ați făcut prima misiune, o să vedeți mașinile pe stradă. Bine, și în timpul misiunii îi vedeți mașinile pe stradă.
Acum hai să vă învăț cum să folosiți aceste chestii. Bun, vedem mașinile pe stradă că merg. Da, uite, aici avem un Mercedes W124, dacă nu mă înșel. Avem acolo Subaru, aia asta e o Honda. Bine, avem și mașini astea mai americane și vechi. Uite, Ford Mustang, de exemplu. Mercedes acolo, ce mai e pe acolo? Honda, iară Subaru Legacy. Deci avem o grămadă de mașini. Bun, dăm F6 pentru a zbura. Deci zbori unde vrei tu. Și dacă dai drumul, bineînțeles că o să cazi în gol. Dar, na. Deci chestia asta te duce unde vrei tu. Se controlează de pe W și S, sus și jos. Și de pe numpad stânga-dreapta. Deci astea sunt controlele pentru air brake, se numește chestia asta. Bun, hai să ne lăsăm jos și să vă spun următoarele chestii. Dacă apăsăm F7, avem, se controlează tot din numpad, meniul ăsta. Deci avem toate chestiile necesare. De exemplu la spawn, car spawning, model list. Aici v-am spus, apar numele din GTA de la mașini. De exemplu Banshee. Ne spawnează un Corvette, da? Deci e mașina modată practic. Bun. Dacă nu vă merge ceva sau vă dă ceva eroare în timp sau aveți întrebări sau da, în timp ce vă instalați jocul, vă dă ceva eroare, îmi scrieți în secțiunea de comentarii. Aici aveți o grămadă de chestii, vă descurcați voi de aici pentru că nu are rost să stau să explic pentru că o să vă dați și voi singuri seama. Bun. Apăsăm din nou E7. Băi, eu am fost Dănuț. Dacă v-a plăcut acest tip de tutorial, nu uitați să apăsați butonul de like. Deci, din nou, dacă aveți întrebări, în secțiunea de comentarii. Ne vedem data viitoare. Pa!